Și-au unit forțele și au creat un proiect de excepție, ce are la bază muzica folclorică cu elemente moderne. Mai multe detalii aflăm de la Cristina Pintilie și Corneliu Panaite. Bună seara și bine ați venit! Salutare tuturor! Ce oameni frumoși și talentați în platoul nostru! Mulțumim și ție! Doamne ajută cu acest frumos proiect! Mulțumesc! Mulțumesc! Uite că am urmărit împreună un reportaj despre evenimente cu doar 20 de persoane. Ce părere aveți? Voi sunteți din domeniu și îmi dau seama că vă afectează, de fapt suntem din domeniu și ne afectează direct această problemă. Păi cred că nu mai are rost să mai comentăm și noi, că am văzut și în reportajul care l-ați făcut. Deci, practic, e imposibil pentru că 20 persoane, vă dați seama, nașii, părinții, deja să iei o echipă de muzicieni, o limitezi la 3 persoane, dar practic e imposibil. Ai nevoie de niște dansatori, un moderator, chelner, cameraman, deci mi se pare dezastru. Da, exact ce spune și Cornel. Cred că este o sărbătoare de familie și, de fapt, un vis pe care îl are fiecare om, mai cu seamă o mireasă, care își visează ziua nunții și ține la fiecare detaliu acestui eveniment și acum, fiind limitați, nu știu din ce parte să taie, să limiteze, pentru că asta este. Sperăm să treacă aceste restricții și să ne întoarcem cel puțin la cele 50 de persoane posibile în sala de eveniment. Cu adevărat, însă voi astăzi ați venit cu o noutate frumoasă, un nou proiect muzical în muzica moldovenească și știu că sufletul proiectului e aici, Cornel Panainte. Da. Cum ți-a venit această idee în plină pandemie să organizezi, să dai naștere acestui proiect? Păi uite, fiind în pandemie, a apărut foarte mult timp și am zis să nu stăm, să pierdem timpul, să facem, să creăm ceva și oarecum a fost o provocare pentru mai mulți soliști, vocaliști de la noi din țară și zic să studiem ceva nou, să încercăm să combinăm jazz-ul cu muzică, cu piese preluate din folclor și oarecum într-o joacă chiar am creat și piesa asta care urmează astăzi să o ascultăm. Exact. Da, exact cum a spus Cornel, a fost așa o, nu știu, o inițiativă spontană și am venit la repetiții, am glumit un pic, am încercat să fuzionăm genurile muzicale și ne-a reușit, iată, un produs care se bucură de, nu știu, de apreciere. Noi nu ne-am așteptat, de fapt, pentru că am făcut-o mai mult așa din plăcerea sufletului, am zis să ne întâlnim, să mai repetăm, să mai cântăm, să mai improvizăm, să fie un experiment până la urmă și iată că lumea este deschisă pentru aceste noi schimbări. Știu că în acest proiect auzim mai multe voci, și masculine, și mai este o voce feminină. Despre cine este vorba? Da, momentan am provocat 4 soliști: Tatiana Martin, Mihai Grosu, Sergiu Fetescu și Cristina Pintilie. Da. Cum i-ai ales? De ce ei? Păi, i-am ales oamenii dragi sufletului meu și suntem și prieteni în viața de zi cu zi și ne împăcăm minunat pentru că trebuie să fie și aura asta, energia asta pozitivă pentru a crea ceva frumos. Dar bineînțeles, fără instrumente frumoase și de valoare, nu poate lua naștere un asemenea proiect. Da. Ce instrumentiști vă sunt alături? Momentan am zis să creăm o echipă micuță, puțin, dar buni și cred că așa a vrut Dumnezeu să ne unească, să ne adune împreună niște băieți foarte talentați. Aș vrea să-i prezint Marcel Ungureanu la orgă, un mega talentat instrumentist, și Vasile Procopciuc, saxofon, clarinet, toate instrumentele posibile de suflat. Deci niște băieți foarte de treabă, muzicieni, nemai vorbind de muzică, deci foarte talentați, foarte ok și ca oameni și ca tot. Dar voi ce vă propuneți? Unde vedeți viitorul acestui proiect? După cum ați spus, deja prinde aripi. Asta înseamnă că e bine. Da, bineînțeles. Ne gândim. A început, de fapt, de la sărbătorile de iarnă, unde am prezentat un colaj de colinde. Acum, iarăși, suntem în căutare de noi melodii, noi stiluri. Am zis că ar fi bine să cântăm și în fața publicului larg, pentru că la o petrecere cântăm muzică diversă, diferită și atunci ne ascultă doar acele persoane care sunt prezente acolo. Și Cornel a fost generos pentru că ne-a adunat pe toți și ne-a invitat în acest proiect. Este și el deschis la... Apropo, Cornel, ce muzică, Cristina, ce muzică vom asculta în această nouă componență a voastră? Diversă. Iată, am început cu colinde americane. După
face muzică lăutărească, o să fie și muzică... Vrem să trecem așa prin toate zonele României, încercăm, cred că următoarea suită să facem muzică oltenească, am zis, să încercăm și după aia vedem, facem Ardeal de toate. În dependență și de calitățile fiecărui interpret, pentru că fiecare știe punctul forte și iată, încercăm să aducem ceva frumos împreună. Dragilor, eu vă mulțumesc pentru prezență. În continuare urmează să ascultăm o piesă din repertoriul vostru și vă mai aștept la o seară perfectă cu noutăți frumoase. Mulțumim frumos. Cu mare drag, vă mulțumim și noi. O seară perfectă să aveți. Acum urmează o scurtă pauză. Eu vă zic la revedere și vă las în compania talentaților muzicieni Cristina Pintilie și Corneliu Panainte. O seară perfectă să aveți.